Bine v-am regăsit! Luna martie ne face să ne gândim la femeile din viețile noastre. Mame, bunici, mătuși, femei care ne-au influențat și care ne-au format. Astăzi, la Secvențe Trinitas, vă propunem să intrăm în culisele serviciului de ambulanță București-Ilfov, acolo unde am întâlnit femei eroine, femei care salvează în fiecare zi vieți. Ce le-a determinat să aleagă această frumoasă misiune? De unde și-au resursele atunci când se simt copleșite? Aflăm în minutele ce urmează. Parcă ne-am obișnuit cu sunetul sirenei. Auzim în fiecare zi zeci de ambulanțe care merg să salveze vieți. Serviciul de ambulanță București-Ilfov este cel mai mare din țară, dar și singurul centru regional. Alice Grasu, managerul instituției, a știut de copil că va deveni medic. Bunicul a fost cel care a influențat-o, dar și responsabilizat-o. M-am căsătorit foarte devreme, m-am căsătorit în anul întâi de facultate. Eram foarte tânără, 18 ani și ceva, cu un coleg de grupă cu care am rămas împreună până în zilele noastre, adică inclusiv acum. Și bunicul, în momentul în care m-am dus să-i cer binecuvântarea, ca așa e la noi, la români, împreună cu viitorul soț, foarte tânăr și el, era așa foarte nelămurit de ce mă grăbesc, de ce vreau neapărat să mă căsătoresc. E bine, nici eu nu știam atunci decât că iubeam. Da, ne iubeam și asta era suficient și vreau să fim împreună, la bine și la rău. Mi-a spus, știi la ce te baci? Știi la ce te înhami? Și am zis, sigur că știu. Zice, nu, trebuie să înțelegi un lucru, te-ai născut femeie și nu poți renunța la nimic din obligațiile tale ca femeie. Vei fi soție, pentru că îți dorești să fii foarte tânără soție, vei fi mamă, va trebui să-ți conduci familia și tot ce vei face după aceea în cariera pe care ți-ai ales-o va fi peste acest statut de soție, mamă și femeie. Și am zis, da, deci nu poți să renunți la nimic din sarcinile pe care ți le-a dat Dumnezeu când te-ai născut. Deci nu poți să renunți la nimic, iar tot ce faci este pe deasupra. Și va trebui să încerci să le faci cât mai bine cu putință. Astfel că, de foarte tânără, Alice a ales să fie medic, dar și soție. Au trecut foarte mulți ani și cu bune și cu rele bilanțul pozitiv. Am încercat permanent să fie un echilibru, am încercat permanent să le îmbin foarte bine pe cele două aspecte ale vieții mele. Se simte binecuvântată de Dumnezeu că are două familii. Familia mare a ambulanței, cu peste 1000 de membri, și familia ei, de acasă, acolo unde își încarcă bateriile. Eu am ales să prioritizez ca ambulanța să fie pe locul întâi, pentru că aici efortul era mult mai mare, nevoia de implicare era foarte mare, dar nu am renunțat la îndatoririle pe care le-am primit de la Dumnezeu. Orice om în familie își găsește liniștea sufletească. Este firesc, iar noi avem un motiv în plus, avem o nepoțică de 4 ani, o minune de copil, o minune ca toți copiii, de altfel că și toți copiii din această lume sunt o minune și pe care o iubim foarte mult. Cum arată o zi din viața dumneavoastră? Este o zi care începe la 6 dimineața, invariabil. La 7:30 sunt la locul de muncă, uneori mai devreme, și apoi aici începe cea mai mare parte a activității, cu multe lucruri, cu multe probleme, pentru că trebuie să înțelegeți, ambulanța nu este doar serviciu de ambulanță, cu mașini de intervenție, cu oameni echipați care merg la solicitări, care rezolvă o grămadă de probleme medicale. Este cu oameni, lucrează cu oameni și oamenii aceștia au și ei o grămadă de probleme ale lor care le impactează viața, le impactează munca. Și pe lângă problemele toate care țin de administrație, problemele care țin de coordonarea serviciului, acelea din fișa postului, ca să spun așa, sunt celelalte probleme umane care vin și ele, pe care trebuie să le rezolvăm din mers. La mine nu se stă la ușă și nu se face programare în audiență, deci eu nu am audiență. Este permanent disponibilitate și ușa este deschisă permanent. Trebuie doar dacă cumva sunt într-o ședință sau o discuție să mă aștepte persoana care vrea atunci să vorbească cu mine și atunci a apărut problema. Trebuie să mă aplec
și asupra problemelor în care ei cer sfaturi, cer ajutor, cer sprijin, ca ei să înțeleagă, colegii mei să înțeleagă că nu e doar un loc de muncă, este o familie, este o instituție care se comportă ca o familie, că nouă ne pasă de problemele lor și lor trebuie să le pese de problemele societății, de problemele instituției, de tot ceea ce creează un întreg până la urmă. Din biroul ei nu lipsește colțul de rugăciune, iar când vorbește despre Maica Domnului, se emoționează. Ea este cea care ocrotește viața și este simbolul sacrificiului în accepțiunea mea. Mai mult decât să-ți sacrifici fiul, nu există nimic. Medicul Alice Grasu a ales să facă bine. Meseria ei este una încărcată de responsabilități, cere implicare, pasiune și dragoste față de oameni. Încă de când ați pășit în clădirea sediului central, deasupra liftului este o lozincă, datează de peste 30 de ani. Este o lozincă care la un moment dat s-a degradat fizic, dispăruse. N-am mai văzut-o o perioadă și în urmă cu 14 ani am recondiționat-o și am repus-o acolo să se vadă atunci când urci în clădire, să iei act de ea. Comportă-te cu pacienții așa cum ai vrea să se comporte ceilalți cu tine. Asta este foarte important. Este atâta adevăr în aceste vorbe. Deci, toți colegii mei trebuie de fiecare dată când merg către locul în care își primesc cazurile, către dispecerat, către vestiare, către camerele lor de odihnă, către sala de curs, să ia act de acest lucru și să nu-l uite niciodată. Serviciul în care lucrează este acel serviciu care va răspunde și nevoilor lor, ale celor dragi lor, și trebuie să facă ca întreaga activitate să îi mulțumească pe ei ca și cum ar fi pentru ei. Medicul Mihaela Toza, director medical al Serviciului de Ambulanță București-Ilfov, salvează vieți de 18 ani. Ne mărturisește că binele creează dependență. Cum era acum 18 ani aici și cum e acum? Pot să zic că a fost ușor primul an de ambulanță, a fost un an de adaptare, însă pot să spun că m-a captivat, că mi-a plăcut și că a creat o dependență. Cred că toți cei care au rămas în serviciu de ambulanță au rămas pentru că au fost atrași de munca pe care o prestăm aici și de satisfacțiile pe care ți le oferă această muncă. Am avut satisfacția muncii mele în fiecare zi. Un simplu mulțumesc pe care îl primești de la un pacient îți aduce o mare bucurie și practic simți că ești util acolo unde ești. După o zi grea, în familie își găsește liniștea. Ajungem în sânul familiei, unde trebuie să ne facem și acolo datoria, căci fiecare familie are problemele și greutățile ei, dar acolo găsim și căldura de care avem nevoie și înțelegere și ajutor. Timpul este limitat, dar cu eforturi pot să fii alături și de familie, cel puțin în momentele cele mai importante sunt acolo de fiecare dată. Nu pot să zic că am lipsit și ei știu lucrul ăsta. Am avut înțelegere totală din partea întregii familiei. Până la urmă, n-au cum să nu mă înțeleagă, căci ei m-au educat, părinții m-au educat. Îi moștenesc, deci trebuie să accepte și au acceptat. N-am avut niciodată niciun reproș din partea lor în ceea ce privește meseria mea. Pentru Iulia, asistent medical, luna aceasta se împlinesc 15 ani de când s-a angajat aici. Merge ceea ce îmi place. Își amintește și acum primul caz la care a mers. A fost la primul caz singură, la un accident rutier cu 6 victime, pe DN1, la Ciolpani. Horror. Doar că nu m-am gândit că sunt singură, m-am gândit că sunt acolo și trebuie să fac ceva.
Și a trecut repede. Deci mi-am dat seama, am realizat după ce am finalizat cazul, după ce au venit colegii în sprijin, că acolo de fapt a fost ceva de senzație. Senzație pentru mine, senzație pentru că să fii singur, primul echipaj la un accident rutier cu multiple victime, nu se poate descrie în cuvinte. Sunt însă și momente când, oricât de multe eforturi fac salvatorii, pacienții mor. Suntem primii care ajungem, primii care luăm decizii, primii care trebuie să acționăm și trebuie să acționăm corect, atât pentru noi, că suntem salvatori, cât și pentru pacienți pe care trebuie să îl salvăm. Ce se întâmplă când pierdeți pacienți? Cum treceți peste? Că mă gândesc că nu e deloc ușor. Nu este ușor, însă asta este, nu putem face mai mult decât facem. Când știi că ai făcut tot ceea ce ai putut face și că ce a depins de tine ai făcut, ești liniștit. Când știi că puteai să faci mai mult și n-ai făcut, nu poți dormi noaptea pe pernă. Adică dacă știi și ești mulțumit că ai făcut tot ce trebuia să faci, așa cum spun protocoalele, ești mulțumit și liniștit că asta este, mai mult de atât nu se putea. Dacă ar fi să vă întreb câte vieți ați salvat de-a lungul celor 15 ani? Nu vă pot spune. Nu știu. Multe. Iulia începe munca dis de dimineață, iar acasă ajunge foarte târziu, unde o așteaptă băiețelul ei de 4 anișori. Dacă vă întreabă ce faceți la muncă, ce îi spuneți? Păi știe că ambulanța este o mașină, printre multe altele jucării pe care le are, are un set de ambulanțe, așa. Și mă gândeam altfel. Da, este o mașină care ia oamenii bolnavi și duce să se facă bine. Deci știi. Și mami face oameni bine, în concluzie. Da, încearcă. În spatele uniformei se află femei curajoase, generoase, responsabile și extrem de bine pregătite. Sunt un adevărat exemplu al sacrificiului pentru semeni și al iubirii necondiționate.